Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. Voi începe ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol, în cărțile de tarot, dar și în talismane. Înainte de toate, vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Iar dacă ești aici pentru prima dată, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip dacă găsești potrivite mesajele pentru tine. Luna debutează pe 2 cu retrogradarea planetei Neptun în casa relațiilor, casa a 7. Acest sector vorbește despre relațiile conștiente 1 la 1, despre ceilalți, clienții, partenerul de viață, partenerul de afaceri sau cel mai bun prieten. Arhetipul peștilor ne vorbește despre a transcende de planul material, despre imaginație, visare, despre artă frumos, iar Neptun este unul dintre cei doi guvernatori ai peștilor. El ne aduce imaginația, el ne ajută să ne conectăm cu sinele divin, cu eul nostru supraconștient. Tot aici putem regăsi iluziile, decepțiile, mirajul. Așa se face că această retrogradare ne ajută să ne întoarcem cu picioarele pe pământ, mai ales în contextul în care voi îl aveți și pe Saturn aici în perioada de retrogradare. A venit vremea să ne maturizăm. Asta spun aceste două retrogradări pentru voi. Maturizează-te și vezi cine îți este cu adevărat aproape. Maturizează-te și vezi ce vrei de la relațiile tale. Putem vedea indicii despre ceilalți, care acum au un fel de trezire la realitate. Încep să facă lucruri mai conștiente în ceea ce privește relația cu voi înșivă. Până pe 7 decembrie va tot lucra Neptun în planul subtil și profund al vieții pentru ca relațiile voastre să evolueze și să fie unele de suflet. Tot în aceea zi, Mercur, cel care ne vorbește despre intelect, guvernatorul vostru, își va începe tranzitul prin Leu, iar voi aveți Leul în casa a 12-a. Această casă vorbește despre inconștientul colectiv, este o casă mentală, este locul unde ne ascundem, unde facem lucrurile fără să ne dăm seama neapărat de ceea ce facem. Este casa autosabotajului, este casa izolării sau casa unde ne retragem atunci când nu vrem să înfruntăm realitatea. Leul este un semn exuberant, este cel care ne vorbește despre bucuria vieții, despre tot ceea ce ține de generozitate și de iubire. Acest tranzit poate însemna că acum s-ar putea să-ți fie greu să comunici ceea ce vrei sau să ai mici obstacole în a spune ceea ce vrei să spui. Poate ești mai timid ca de obicei, că ai un blocaj, parcă nu poți face lucrurile așa cum ți le imaginezi în mintea ta. Poate fi vorba despre comunicare secretă, poate fi vorba despre deslușirea misterelor vieții, poate fi vorba despre conștientizare, o conștientizare profundă și puternică care vizează bucuria vieții tale, relația de iubire, dar și relația cu copiii. Sau unde tu, ca și copil, ai preluat ceva anume din familia ta, încă din fragedă pruncie și nu te poți manifesta la adevăratul tău potențial. În această lună ai prilejul să îți dai seama. Pe 6 iulie se produce luna nouă în Rac, în zona idealurilor, în casa viitorului, în casa 11-a. Aici regăsim anturajul, idealurile, planurile de viitor, recompensele, dar și popularitatea. Racul este semnul emoțiilor, cel care ne oferă indicii despre siguranța noastră emoțională, stabilitatea noastră emoțională. Racul vine așa cu schimbări de trăire interioară când mai puțin te aștepți. Așa se face că acum poți lua decizii importante care vizează viitorul tău, dar în armonie. Poate ai ceva planuri în minte, dar ți-e teamă să îndrăznești să le pui în practică. Această lună nouă ne aduce în contact cu emoțiile noastre, cu simțurile noastre, cu intuiția noastră și va fi foarte important să te uiți către interiorul tău în această lună, practic să decizi cu sufletul, sau mai bine spus să lași eul supraconștient să te ghideze când vine vorba despre ceea ce ai de făcut. Să cunoști oameni noi, pur și simplu, care te ajută pe tine să fii așa cum ești, să te accepți așa cum ești, tocmai pentru că te susțin la nivel emoțional. Mai apoi pe 11 Venus intră și ea în casa a 12-a, tot în Leu, alături de Mercur. Venus este zeița frumuseții și a banilor. Ea ne vorbește și despre relații, desigur.
Poți descoperi în această lună poate de ce ai atras în viața ta oameni care te-au făcut să te simți mic și insignifiant. De ce nu ai avut putere în relații să strălucești. De asemenea, tot în această lună poți descoperi cum unii dintre oamenii pe care tu îi consideri apropiați ar putea să aibă un mic interes în ceea ce te privește. Această casă vorbește și despre dușmanii ascunși. Poți acum desluși un mister care ține de bani. Tot în acest context s-ar putea să descoperi că ai un admirator secret cu care să începi o romanță, o idilă, dar departe de ochii lumii. Nu sunt leu aici, îți mai poate aduce câștiguri considerabile din străinătate, întrucât este energie magnetică, atrage. Și uite că îți poți da seama în această lună și de ce ești timid sau de ce crezi tu că nu meriți să fii iubit. De ce ești foarte serios când vine vorba despre relațiile tale. Mai apoi pe 20 iulie Marte și începe tranzitul prin Gemeni în zona carierei și a profesiei. Acolo unde regăsim autoritățile, unde te poate reprezenta pe tine ca o autoritate în viața cuiva sau unde găsim faima renumele. Gemenii sunt arhetipul curiozității, al cercetării, al inteligenței. Iar Marte, planeta acțiunii și a voinței. Îți vin idei noi despre cum să faci să fii mai bun în profesia ta, în cariera ta. Poate este nevoie să te întorci la niște studii sau faci niște studii de specializare. Sau poate acum inițiezi niște discuții despre reconversie profesională sau schimbare de carieră sau de job. Un pic de atenție aici, întrucât Gemenii reprezintă și arhetipul teoriei. S-ar putea să vrei să faci foarte multe lucruri deodată sau să ai foarte multe gânduri. Cheia succesului aici va fi materializarea, să fii foarte organizat și să faci totul pas cu pas. Ce spun, aia să fac. Apoi, la o zi după, avem parte de cea de-a doua lună plină din Capricorn, din casa a 5-a. Se încheie ceva care vizează în mod direct copiii, poate ei au parte de o încheiere, sau copilul tău interior acum ajunge la o concluzie, poate ține de o relație de iubire, de un proiect pe care vrei să-l începi și în sfârșit prinzi curaj. Această casă vorbește și despre romanță și iubire, dar și despre riscuri. Capricornul este un semn exigent, foarte organizat și structurat, iar luna plină desigur că aduce finalitate sau corectarea acțiunilor din ultimele 6 luni. Așadar ajungi la o concluzie. 21 înseamnă lumea. Se încheie un capitol important, dar ești liniștit pentru că începe altceva. Poate în sfârșit acum ai curaj să îți pui planurile în aplicare, poate în sfârșit iei toată creativitatea, toată experiența ta de viață și o pui într-un proiect care are șanse reale să fie de succes. Poate fi vorba de trecerea la o altă etapă acum cu partenerul pe care îl ai, să ajungi la o relație mai stabilă, mai armonioasă, pentru că avem acele planete retrograde în casa relațiilor stabile. Poate fi vorba despre o încheiere a unei relații care simți că nu duce nicăieri, că te-ai încântat sau te-a încântat foarte tare o persoană anume, dar că nu merită sau nu este exact ceea ce vrei tu de la viață. Aceste lucruri pot fi înțelese și mai bine de îndată ce Pluton pe 2 septembrie se întoarce și el aici în Capricorn pentru a trage linia finală, pentru a vedea ce anume ai înțeles, te-ai maturizat, cum vei dori să procedezi de acum înainte. Soarele va intra și el în Leu, în casa a 12-a. Aici lucrurile sunt puțin delicate pentru tine în această lună, întrucât parcă nu ai forță și vlagă să faci neapărat ceea ce îți dorești. Parcă te simți timid, parcă te simți mai lipsit de vitalitate și de energie, parcă simți că nu ai tot ceea ce îți trebuie ca să excelezi. Este doar o perioadă, asta trebuie să înțelegem toți atunci când avem tranzite prin casa a 12-a. Dacă nu simți că ești vizibil, lasă lucrurile să treacă și să curgă ușor, mai ales pentru că pe 26 Mercur, guvernatorul tău intră pe casa 1 în Fecioară și acest lucru te va ajuta să capeți mai multă obiectivitate și claritate. Când vine vorba despre percepția ta asupra lumii, despre percepția celorlalți despre tine sau despre identitatea ta. Vei lăsa în urmă acele temeri, acele îndoieli sau acele dubii pe care poate le ai în ceea ce te privește și vei prinde mai mult curaj. Voi, ca și arhetip, reprezentați eficiența, structura, disciplina și acum te ajută Mercur să îți așezi așa cumva gândurile și să nu te mai simți poate anxios sau temător.
Ideea este că tot în aceea zi, Chiron, care reprezintă rana eternă, și începe perioada de retrogradare în casa 8-a, în Berbec. Berbecul sigur că reprezintă acțiunea, dar și identitatea, voința. Această casa 8-a este cea a transformării și a regenerării, a resurselor împărtășite, când vine vorba despre partenerii noștri, dar și cea unde avem datorii și karmice și frici. Așa se face că acum poți să-ți înțelegi fricile, să vezi unde te autosabotezi, ce te ține pe loc, unde este acel blocaj, acea teamă permanentă de a face lucrurile, de ce ești timid sau de ce îți este ție teamă exact, pentru că sigur că se face referire la copilărie, acolo unde nu ai avut discernământ, iar creierul tău a luat ad literam tot ceea ce se întâmpla în jurul tău și uite așa ai crezut că stă viața, dar nu, în această lună ai ocazia să corectezi, ai ocazia să treci peste lucruri care te-au încurcat de-a lungul timpului, să-ți schimbi mentalitatea. Trebuie să ținem cont de faptul că toate tranzitele din casa 8-a, trebuie să ținem cont de opozițiile care se vor forma în această lună între arhetipul leului și cel al vărsătorului. Practic, pentru voi se activează casa 6-12, sănătatea, rutina, cum ești la locul de muncă sau mentorii pe care ți alegi, în opoziție cu izolarea, cu autosabotajul, cu ceea ce faci inconștient și cu dușmanii ascunși. Ai dat un vot de încredere unor oameni care au părut că te sfătuiesc înspre binele tău, dar când colo, uite că nu a fost așa. Sau poate te gândești în această lună că oamenii pe care i-ai alături, dacă îți dau dreptate, nu fac altceva decât să te dezavantajeze de fapt, pentru că și ei sunt inconștienți și nu își dau seama de ce spun. Tu vrei adevărul și vrei ca cineva să fie sincer cu tine atunci când ceri un sfat, însă oamenii aceștia nu fac decât să te susțină pe tine în durere. Poate îți dai seama de acest lucru. Pe de altă parte, este vorba despre sănătatea ta și despre tiparul gândurilor tale care te poate încurca la nivel de emoție și poți somatiza diverse afecțiuni medicale în corpul fizic fără să îți dai seama. Te poți vindeca, poți începe o călătorie în zona vindecării emoționale, întrucât această vindecare emoțională va avea efecte și în corpul fizic. Te vei simți mai bine, mai încrezător și vei fi mai sănătos. Mai avem o conjuncție foarte importantă în această lună, respectiv întâlnirea dintre Marte și Uranus, care se petrece în Taur, și aceste două planete sunt în acest moment pe casa ta a noua, zona credinței tale, filosofiei tale de viață, sau străinătatea, chestiunile legale, cunoașterea înaltă și studiile pe care le poți accesa. Ziunea cu sclipirea de geniu se întâlnesc în zona credinței, în zona filosofiei tale de viață. Ce crezi că poți avea, aia ai. Cine crezi că ești, aia ești. Va fi foarte important să vezi cum această conjuncție te poate zgudui, te poate surprinde, pentru că s-ar putea să-ți schimbi punctul de vedere până la a-i șoca pe ceilalți. Sau să fie vorba despre o schimbare radicală de pe o zi pe alta când vine vorba despre relocare, despre străinătate sau despre lege, despre cum acționezi tu. Poate fi vorba și despre niște taxe și impozite pe care le ai de recuperat sau de plătit, poate fi vorba și despre o pensie alimentară, poate fi vorba și despre custodie, tutelă, tot soiul de lucruri care în această lună se pot aranja foarte ușor pentru tine, dacă tu îți revii și înțelegi că ai puterea să faci aceste lucruri. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților Oracol. Expansiune neînfricată, sau mai bine spus, curajul să te dezvolți, curajul să te vezi, dar să te vezi clar și realist. Pentru că ai leul în casa a 12-a și leul înseamnă strălucire. Nu te vezi, ești timid, te subapreciezi tu pe tine însuți sau însăți și s-ar putea ca cineva din preajma ta să se și ocupe ca tu să crezi mai puțin despre tine decât ar trebui. S-ar putea să ai în jurul tău oameni care, așa cum am spus, în loc să te ridice, te susțin în timiditate, în disconfort emoțional. Creator și element de pământ. Tu poți schimba niște lucruri majore în această lună, poți
schimba niște lucruri când vine vorba despre resursele împărtășite. S-ar putea să ai aici un mic disconfort când vine vorba despre banii tăi, banii partenerului, sau să fie nevoie acum ca și partenerul tău să contribuie la cheltuielile casei mai mult, să ai o nevoie financiară. Scânteia divină. Ți se arată în această lună direcția și direcția vine din faptul că tu poți genera venituri în plus în această lună și nu numai. Avem numărul 17 sau steaua și aici avem numărul 55, timpul pentru schimbare. Este timpul să schimbi ceva. Voi pe Jupiter îl aveți în casa 11, iar Jupiter aici în casa 11 îți poate aduce șanse colosale, să fii omul potrivit la locul potrivit pentru a-ți putea schimba tu linia de destin, pentru a putea avea parte de lucrurile pe care ți le dorești. Și mai este aici o cheie, oamenii care au succes sunt foarte disciplinați. Respectiv, pentru tine în această lună, cheia succesului tău vine prin disciplină, prin organizare foarte bună. Ai nevoie de curaj, foarte mult curaj. Și energia aceasta vă spune, trebuie să începi, pentru că apoi ai ocazia să corectezi și să reglezi lucrurile din mers. Iubirea eternă și avem numărul 24, casa 6, unde aveți vărsătorul, pentru că acea zonă se transformă la nivel de rutină și poți avea un partener alături de care să îți întemeiezi o familie tradițională, așa cum poate îți dorești, sau o familie în termenii tăi, conform nivelului tău de așteptări. Dacă simți că nu ești fericit, este pentru că tu nu te vezi, este pentru că tu nu simți că meriți. În subconștientul tău este o puternică rană și un tipar limitativ care obstrucționează potențialul tău cel mai înalt. Ai aici iubire, armonie și prosperitate. Timpul să atingi această stare de beatitudine. Avem împăratul, steaua, regele de spade, regele de cupe, cavalerul de monede și 2 de monede. Pentru voi, dragii mei, această lună vine cu schimbări. La nivel general veți avea foarte multe alegeri de făcut. Important este să vă vedeți voi pe voi înșivă și să vă înțelegeți rolul în relațiile pe care le aveți. Toți oamenii cu care voi aveți o relație conștientă 1 la 1 în această lună vor reflecta către voi, poate fricile, poate provocările, dar care sunt necesare pentru ca voi să evoluați. Împăratul este berbecul și în berbec, în casa voastră a 8-a, retrogradează Chiron, rana eternă. În această lună, prin ideea de resurse împărtășite sau de frici, tu vei ajunge către un drum mai bun. De ce îți este frică, poți scăpa. Știți vorba de ce îți este frică, de aia nu scapi? Da, pentru că nu suntem conștienți. Atât că voi veți avea tranzite prin casa inconștientului, de unde leul și toată acea energie cumulată, în opoziție cu vărsătorul, vă ajută să vă detașați de tiparele comportamentale sau de deprinderile comportamentale toxice, autosabotoare pe care le aveți. Și să vă găsiți drumul, rostul. Veți avea de ales, posibil unii dintre voi între 2 oameni, sau aici este vorba despre atitudine când vorbim despre relație. Dacă ești singur, poți întâlni, uite, pe cineva, poate apărea o șansă sau în urma unor alegeri importante pe care tu le faci în această lună, prin a înceta să compari 2 oameni sau prin a înceta să-ți compari foștii parteneri, acum ți se deschide o șansă să întâlnești pe cineva care este exact așa cum ai tu nevoie. Nu contează cum au fost relațiile dinainte, ci contează acum să luăm ce a fost mai bun din ele pentru a ajunge alături de omul potrivit ție, energiei tale din acest moment prezent.
Dacă ești în relații deja, aici s-ar putea să fie vorba despre custodie sau despre cum contribuiți fiecare dintre voi la educația copiilor voștri. Fi vorba și despre relația cu copiii sau poate fi vorba despre o transformare profundă, cel puțin la nivel de plan subtil în primă fază, a copilului interior din tine, care, uite, se dezgheață și ajunge în contact cu emoțiile sale, mai ales atunci când se produce luna nouă din Rac pe casa 11 în 6. 6 este numărul armoniei, este o oportunitate să te deschizi la nivel emoțional, pentru că mental voi stați bine, dar când vă conectați cu emoțiile voastre, gândul este electric și masculin, inima este magnetică și feminină și atunci, într-un întreg, puteți materializa destinul vostru, exact lucrurile care vă sunt acum în minte. Există un potențial de revenire sau să vă împăcați, însă energia vă spune că s-ar putea să fie o constantă iluzie de fericire acolo, să te lași cumva ghidat de un miraj care nu este tot una cu realitatea, să devii conștient și să înțelegi dacă omul la care tu ai rămas gândindu-te merită timpul și atenția ta. La nivel de plan financiar poți fi promovat, poți începe o afacere, poți avea parte de o mărire. Este un câștig aici și câștigurile acelea vin prin energia planetelor din casa a 12. Poate fi o vânzare, poate fi o tranzacție, poate fi un bonus, dar care să aibă ca și concept străinătatea, sau poate fi ceva legat de transporturi. Poate fi vorba aici despre faptul că în sfârșit iei o decizie și îți schimbi cariera sau locul de muncă, pentru că degeaba faci tu niște lucruri, lucrurile respective nu te împlinesc, nu sunt sensul vieții tale și uite că prinzi curaj sau cel puțin analizezi în primă fază către ce să te îndrepți. Iar la nivel medical, atenție la migrene și atenție la plămâni. Uite, ai noroc, în această lună se pot schimba lucrurile pentru tine, poți întâlni pe cineva, relația ta poate funcționa un pic mai bine, atâta vreme cât ambii parteneri sunt implicați în mod egal. Acolo, la nivel de rutină, unde îl avem pe Pluton, care face opoziția cu Leul, vorbim despre rutină, ce facem noi, ce fac eu de când mă trezesc și până seara. Să fii mai conștient pe parcursul zilei, pentru că poți atinge această stare de beatitudine. La nivel profesional poți fi promovat. Uite, arhetipul vostru, Fecioara. 3 de monede, pajul de bâte, 8 de monede. Este o lună care te ajută să te vindeci. Este o lună care îți deschide practic mintea, te face și te duce către acele paliere mentale unde înainte ți era frică să te uiți, te poți înțelege mai bine pentru a-ți putea găsi tribul, grupul de suflete cu care tu să rezonezi astfel încât să pornești la drum, să te extinzi. Este o lună de expansiune, deși nu pare, chiar dacă poate ești tăcut, chiar dacă poate preferi liniștea în detrimentul socializării, pentru că Leul vorbește despre socializare și exterior. În această lună tu vei prefera să-ți faci planuri și planurile acelea pot da roade, pentru că este un moment prielnic pentru asta la nivel energetic pentru tine, în mod special ca arhetip. Poate fi o călătorie care îți face foarte mare plăcere în această lună, poate fi un schimb de mașină, poate fi vorba despre o schimbare, o mutare, o relocare, poate fi vorba despre o reușită a unuia dintre copiii tăi sau pur și simplu găsirea unui loc de muncă în cazul în care nu ați avut. La nivel medical, aici văd că o vizită la medic vă costă, s-ar putea, ceva bani sau efort, timp, dar veți avea un tratament sau veți avea o soluție care funcționează bine pentru voi, cel puțin începând cu această lună. La nivel emoțional ești foarte prins în propria ta minte, iar energia acestei luni indică faptul că ar trebui să te conectezi mai mult cu emoțiile tale, pentru că așa vei reuși să urnești energia, să te aliniezi la o vibrație care îți permite să materializezi lucrurile pe care ți le dorești.
Ai aici o veste bună care îți poate veni fie din străinătate, fie de la distanță despre un bonus, o reușită, niște notificări, niște soluții la nivel legal, ceva ce ține de contracte, un câștig de cauză. La nivel de relații, uite, ești într-un punct de răscruce, unde ai alegeri de făcut și așa a apărut și aici, că avem alegeri cu 2 de monede. Vreau să știu ce fac, mai alegi viața ta așa cum este ea sau te extinzi, te uiți către suflet și te îndrepți către ceea ce te împlinește pe tine. Sau poate partenerul de viață, pentru că avem retrogradele acelea în zona relațiilor pe casa 7, se trezește la realitate și vede că ceva se întâmplă și că s-ar putea să te piardă. O întâlnire, o aniversare. Unii dintre voi puteți aniversa în această lună o reușită, ceva bun în relații, iar pentru alții dintre voi este vorba despre a găsi sufletul potrivit alături de care să începi o relație frumoasă. Dar cu siguranță această lună pentru voi este una a deciziilor. Și este una a deciziilor nu pripite, ci a analizei, a introspecției, pentru ca ulterior să luați deciziile finale atunci când intrăm și ne mutăm pe sezonul vostru. În zona financiară, poate vi se schimbă șeful sau șefa și acum, nu știu, rezonați mai mult cu cineva pentru că persoana aceasta chiar are darul de a te putea ajuta să te extinzi, te influențează, dar într-un mod optimist, pozitiv. Ai ce învăța de la acest om. În zona financiară este datoria pe care o poți achita atunci când Chiron intră în perioada de retrogradare și acolo regăsim ideea de identitate. Cine ești tu? Dacă tu îți știi valoarea, dacă tu știi cine ești, vei ajunge să ai această capacitate de a ține bani în portofel. Pentru că bani tu faci, banii ți-ți trec prin mână, dar s-ar putea să plece foarte repede de la tine pentru că tu nu crezi că îi meriți sau pentru că nu știi să îi ții. Fie ai tăi au fost divorțați, fie acolo nu a fost stabilitate. În primul rând, fericirea mamei, starea de bună dispoziție a mamei și absența tatălui, cam așa. Poți achita niște datorii, poți planifica niște plăți, training, pregătire, cursuri pe care le poți face, mai ales când se produce luna plină și iei hotărârea să te uiți către casa 11 spre viitor. Ok, am copilărit suficient de mult, este timpul să fac mai mult pentru stabilitatea mea financiară, pentru mine ca om, pentru iubirea de sine și pentru carieră, pentru viitor, pentru profesie. Din această lună termin cu joaca, poate fi. Sunt responsabil, sunt matur. Și aici aveți parte de oferte, să achiziționați lucruri sau a venit vremea să faceți economie. Să fiți mai atenți la ce cheltuiți și pe ce cheltuiți, pentru că nevoia o cere, dar nevoia ne și învață. Talismanele. Voi în toamnă veți număra bobocii, atunci veți înflori voi, când cad frunzele pe jos. Uite, ceva legat de un automobil, sau poate nu este vremea să schimbați mașina, ci să așteptați, să mai mergeți cu cea veche, să nu investiți în așa ceva acum. Depinde de caz. Voi vă știți viețile. Ești absolut fabulos, strălucitor, chipeșă, frumoasă, frumos, doar că voi nu vă vedeți așa sau cineva vă complimentează. Avem îndrăgostiții și s-au întors cu fața în jos. Este vorba și despre alegeri, dar este vorba și despre relațiile voastre care, începând cu această lună, cer atenția voastră. Ceva schimbări apar acolo, fie că este vorba despre mentalitatea voastră, despre gândurile voastre, fie că este vorba despre ceilalți. Apare o schimbare, un semn de bunăstare. Uite, luna nouă din Rac. Luna nouă din Rac îți aduce schimbarea destinului pe care o cauți. Caută în sufletul tău să vezi care este următorul pas, pentru că tu știi cel mai bine, tu și sufletul tău. Atenție la dietă, poate fi aici ceva legat de sistemul nervos. Fix de sistemul nervos. Voi aveți vărsătorul în casa
A 6-a, de vasele de sânge, de tot ce ține de sistemul endocrin și de hormoni, de stomac. Atenție la aceste lucruri și atenție la ce mâncați. S-ar putea să fie aici provocări cu alergiile. Soarele și o reușită, o victorie pe care o ai în această lună. Uite, și la nivel de sănătate te vei simți mai bine sau te poți vindeca. La nivel de abundență, de asemenea, vin oportunități și șanse pentru tine să-ți crești veniturile. Nu spera, ci pune mâna și acționează. Exact așa spun aceste două talismane. Nu te da bătut, continuă și fă ceva pentru tine. S-ar putea să te îndoiești de loialitatea cuiva sau poate este un prieten bun care acum se trezește și îți dă o idee fantastică. De asemenea, acolo, în casa 12, atenție la cei care îți hrănesc iluzia, să te ocupi de gândurile tale, să faci curat în mintea ta, pentru că este important. Uite, se deschide ceva nou, pleci la drum. Este o perioadă care te îndeamnă să fii înțelept. Ai șanse foarte mari de schimbare. În relația cu copiii se întâmplă ceva bun, poate afli că ești bunic, bunică, părinte, vocea ta s-ar putea să fie o rană a copilului interior. Nu ai fost auzit, nu ai fost văzut, nu ai fost băgat în seamă și acum te poți vindeca, uite, poți înflori, poți merge mai departe, te poți elibera de povara gândurilor tale autosabotoare. Înveți ceva, pornești într-o călătorie, te relaxezi acum în acest an pe anul dragonului pentru că ai sprijin. Și inițiala ce? Sau conținutul. Conținutul în cartea vieții tale scrii tu. Scrii tu. Această lună este despre tine, despre ceea ce decizi tu pentru tine, tu cu sufletul tău și uite cu eremitul. Tu ai în mâna ta în această lună opțiunea să decizi care este următorul pas, fără să doară. Foarte realist și foarte concret, fără să doară. Și așa-ți vine succesul. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună absolut fabuloasă, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!